La al doilea episod de ce am chef? Și am chef de... Ce am chef? Clash of Clans. O serie destul de populară, dar să facem și Minecraft în următorul episod. M-am surzit singur. Auzi la mine al doilea episod, primul episod. Și hai să vedem cum va ieși. Să sperăm că avem la făcute. La Archer Queen. Nu suntem cine știe, dar avansăm noi. Bun, în 15 ore ne batem cu PSG New Heroes. Dar nu avem... Nu. Uitați-vă la baza noastră. Deocamdată destul de bunicică pentru mine. Și să nu credeți că sunt prost că am pus astea toatele, cred că și florile, nu știu. Nu, florile nu le-am pus. Dar n-am avut ce să fac cu elixirul și așa, și că asta foarte puțin. Acum ne vom duce la un atac. Așa. Nu. Ăla arde poste. Ăla arde. Nu l-am văzut pe ăla. Fuck. Dar cum trebuie să-i dau așa? Și aceasta oricum a fost un pic cam... Da, nu vreau să înjur acum că... În fine. Facem trupișoarele noastre. 7 și cu 6 fac îndeajuns de uriași. Nu, nu. Unul mai puțin și încă unul și acum 3 barbare. Bun. Și astăzi vom juca și un pic să jucăm oare? Nu, hai să jucăm niște Minecraft. Ce? Oare? Ia uite-te. Murdan? Din aia? Da. Deci ține cald. Niște mape. Vai de capul lor. Aici. Ediție bilingvă. E scrisă și în engleză și în românește. Să vedem o video. O nouă lume, o nouă care... Și aceasta va fi lumea noastră. Să vă spun de acum că nu sunt prea... Să zicem prea mișto la... Făcut de-astea intenții și destule, dar ne documentăm mai ușor. Da, asta vreau să fac. Ui. Le-au dat la acacia. Asta e acacia. De să fie acacia.
E că aceea nu work. E bun și work. Piscina asta până intră în rupele astea să le facă ordine, te îmbolnăvești de nervi. Hai, 3. O dată de 2 ori. Durează prea mult. E, asta da treabă. Ce? Și uite, cred că asta e de acacia. Trebuie să mai pui de mâncare. Să vedem. O treabă bine făcută. E un iepure. Și hai să vânăm iepurile. Iepure. Iepure. Hai să nu mai vânăm iepurile. Pentru că avem aici pumpkin. Tac, trebuie să sparg una. Nu. Dă-mi. Într-un motiv că vreau să fac una ăsta. Să vedem. Nu voiam aici. Vreau mai... Pe aici. Pe aici. Așa. Uite, l-am confundat tipurile astea. Scuze, pure. Am vrut. Ia să gori. Uite, mă, ne costumăm. Sunt curios cum arată. Sunt fucking curios cum arată. Cred că una așa și cred că încă una așa. Option. Nu. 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 Nu suntem în alt loc. Am dat întrebare. E ceva mișto acum am descoperit. Dacă dai difficulty-ul când îl ai, te scade imediat și mâncarea. Adică crește, pardon. Am văzut eu niște vaci. Da, niște vaci pe aici. Și... mai bine? Doi, hai. Inspector Gadget. Așa ești tare rău. Am. Mă și rugă caracterul. Păi, suntem cei mai norocoși. Hai de cai. De căluț. Hai, și măgarul. Bă, ce cauți mai aici? Păi fii rar, mamă. Nu tu?
În fine. Uite vaca. Hai să ne facem baza aici. Move. Scuzați-mă dacă e fără sunet jocul, dar am ce să-i fac. Nu buzăm cum se aude mău. Nu. Acacia. Am nevoie de asta. Să bada am nevoie. No, stai că am văzut o vacă pe aici. Știam eu că-s două. Da, mău. Care e diferența între torch și torch? Ok? Nu. Oaia TNJ, vină încoană, mă dezamăgi TNJ. Nu. Nu fi un acacia. Nu-mi plăcută sunetele scoase de ceva în genera. Ok. Nu te mișcă. What? Deci, cât timp am jucat eu Minecraft? În viața mea n-am văzut așa ceva. Ok, știu că e, să zicem, Power Ray Shield, asta nu e șină. Știu că este așa, da, Activator Rail, n-am auzit în viața mea. Nope. Ok, știți, aici cred că voi încheia episodul deja. Pa. Vine tarantula spre mine și mi-a fost un pic frică. Cam atât a fost și cu acest episod. Pa.